Bună ziua la toți! În video ăsta m-am hotărât ca să vorbesc ca la Coșcei, în Grai, pentru că în video trecut v-am arătat altă troacă care m-a ajuns de pe internet și am comandat, dar acum, după cum puteți vedea, e un pic mai mică, dar a costat mai mult ca troaca trecută, din care v-am arătat tot ce am cumpărat, fiecare produs, și acum am să vorbesc așa, mi se pare mai interesant să mă auziți cum se vorbește aici la noi, în satul în care am crescut de mic copil, pentru că e mult mai ușor pentru mine să vorbesc așa cum vorbim în fiecare zi aici în sat, între noi, între vicini, dar acum o să folosesc scalperul ăsta ca să tai lepa cu care e lipită troaca și o să scot produsele care se află înăuntru și atunci o să vă prezint fiecare cum se numește și pentru ce se folosește. Așa că o să încep. Mi se pare interesant, cum am spus, ca să auziți cum vorbim noi aici. Mi-e sigur că multe cuvinte nu le înțelegeți, pentru că noi folosim cuvinte din limba sârbă care le folosim în propozițiile noastre și atunci, pentru români, e un pic mai, nu știu cum să zic, nu poate să înțeleagă toate cuvintele, dar dacă se străduiesc, atunci mi-e sigur că poate să înțeleagă despre ce e vorba. Așa că o să încep cu scalperul ăsta, cum am spus, tai lepa cu și o să deschid troaca. Asta e un pic mai mică decât troaca trecută, doar că îs mai scumpe produsele ce am comandat decât data trecută, cu tot aia că ori fost mai multe, dar asta e, n-am ce să fac, așa au fost pe site-ul ăsta și așa că acum am să vă arăt ce am cumpărat de data asta. Aici, primul produs pe care vi-l prezint e o unealtă, să spun așa, care are 18 funcții. Îi făcut, nu știu dacă se poate vedea, mi-e cam departe de telefon, un șocan cu multe cuțuțe și așa mai departe, pe care puteți să le folosiți. Am crezut că e mai mic, numai, după cum se poate vedea, e destul de mare și e un pic greu, pentru că e de metal, e de fier. După aia am comandat, cum puteți vedea, e lepac care de amândouă părți se prinde. Acum nu știu cât o să fie de bun, cum o să reziste, pentru că pe internet arată în videourile care îs de unde am comandat lepacul ăsta, îi tracă sau lipici, cum vreți ca să-l numiți, să prinde pe perete și atunci puteți să prindeți ceva pe el ca să șadă sus. Nu știu dacă o să meargă așa cum arată ei, dar o să vedea. N-am spus, fiecare are câte un metru, sunt 3 metri la un loc, așa au fost. Apoi trecem la următorul produs pe care am cumpărat, e de 3 ori, câte 10 sunt într-un pies. Sunt din așa, nu știu cum să le numesc, sunt așa niște popițe care se poate pune la flash 2 litri jumătate la sticle de plastică, se poate pune în loc de dop și atunci să pune la planta pe care vreți ca să aibă apă într-una pe timp de vară, când e secetă, și atunci aveți funcție așa îs. Aici merge ca la șeitău și de aici dați drumul cât de tare să curgă. Să curgă stropii și așa că într-una o să aibă ca ploaie floarea aia pe care vreți să o dați, dacă vă duceți
în călătorie undeva, atunci îs foarte buni. Așa are să ajute planta ca să nu se ofilească, să nu piardă apa. Până acum la noi nu am găsit de așa să cumpăr și așa că acum pentru prima oară am cumpărat mai multe. În fiecare chez îți câte 10 de răpuri și așa că sunt 30 de tot. Apoi următorul produs pe care l-am comandat e pasta asta care se folosește pentru crăpăturile din pereți, din zidul, din soba voastră. Așa că numai ce trebuie să faceți să puneți, are aici un moț care merge aici într-un tub și atunci doar cât e nevoie, numai băgați acolo încrăpăturile din pereți, din zid și cu spacla asta încăpătat-o cadou, așa spune, îndreptați numai și după aia puteți să fărbuiți, să vopsiți cu vopsea și nu să se mai observe că au fost cândva crăpături. O să vedem asta iar dacă e așa cum spune sau dacă nu. Și după cum v-am spus, am ajuns la ultimul produs, n-am cumpărat multe de data asta ca data trecută, e presa asta, un socovnic de metal, e tare asemănător cu al ce am cumpărat de plastic data trecută și v-am arătat în video care l-am pus în limba română, literar, unde vorbesc corect în video ăla. Și mai mult se folosește pentru limuni, pentru pomoroanțe și așa mai departe. Puteți să băgați în ea și nar și așa fructe care sunt cu mult suc, care sunt cum e mărul, para, gutâna, așa nu se recomandă pentru că sunt și tari și nu este soc. Mai bine se poate fierbe și atunci puteți să scoateți socul, dar așa în asta mai mult se folosește citricele și așa mai departe. Bun, și acum am ajuns la gata lui video. Asta a fost tot pentru astăzi. Sper că v-a plăcut cum vorbim noi la coșcei sau la coșcii. Avem o formă de vorbit specifică. În fiecare sat unde trăiesc români, aici în Banat, ei vorbește cu alt dialect, dar toți ne înțelegem între noi. Și așa că o să ne revedem tare curând cu alte videouri, cred că o să vorbesc și în alte limbi, pentru că mi se pare interesant și așa că asta ar fi tot ce am avut să vă spun pentru astăzi și să vă arăt ce am cumpărat și o să ne revedem în alte videouri.